cel mai scump energizant de pe piață, iar ăsta e un energizant de 1,50 lei. Hai să vedem dacă cel scump de 25 de lei e chiar mult mai bun ca ăsta. În prima zi l-am testat pe cel scump, care are 0 zahăr, conține enorm de multe vitamine și la miros chiar părea super interesant, așa că l-am pus în pahar, am pus de culoare roșiatică destul de interesantă, iar după l-am gustat, rămânând chiar surprins de gustul Tropical Punch, care chiar nu-ți dă senzația de chimicale atunci când îl bei, iar după o oră de stat deja simțeam impactul cafeinei, dându-mi o stare activă așa și poftă de viață, iar în final am simțit că mă concentram și mult mai bine în situații unde efortul psihic era la pute maxim. În a doua zi totuși l-am testat pe cel ieftin, care e și mai mic ca și cantitate, conține mult zahăr și are un miros destul de ciudățel. Dar am tras tare și am băut pentru că mai avem nevoie de doar 30.000 de abonați până la 1.100.000, așa că dă și tu subscribe să facem 2 milioane până la finalul anului și să organizăm cel mai mare grătar din lume, iar revenind la energizant, nu am simțit niciun efect după o oră și nici măcar după ce am băut toată doza. Așa că în concluzie, eu aș merge pe cel scump ca fiind câștigător.